Pentru o viață sănătoasă, medicii recomandă să consumăm cel puțin 5 fructe și legume zilnic, iar vara este tocmai anotimpul potrivit pentru vitaminizarea naturală a organismului, întrucât anume acum putem găsi cel mai variat sortiment de legume și alte daruri ale solurilor noastre fertile în stare proaspătă. Fericiți sunt cei ce au posibilitatea să-și crească singuri alimentele preferate pentru propriul consum. În ajutorul celorlalți însă vin oamenii care fac afaceri din grădinărit. Sperăm că Bostanel, deci o să strângem undeva, eu știu, vreo 30 de tone, deci varză, deci sperăm că o să strângem vreo 80 de tone, poate vreo 200, dependență de condiții. Deci, cu toate, nicătăm la ce noi, adică avem posibilitatea să facem irigare și adică până acum ne-am descurcat bine. Cu siguranță v-ați întrebat adesea cum sunt crescute și îngrijite legumele pe care le procurați sau ce cale au de parcurs până ajung pe mesele dumneavoastră. Noi am decis să vă prezentăm în detalii acest ciclu, iar în ajutorul nostru a venit fermierul Tudor Chiriac din Strășeni. Acum dimineața recoltăm bosănei, după aceea castraveții. Cred că o să mai recoltăm și varză. Așa începe fiecare zi pe moșiile lui Tudor Chiriac. În continuare, legumele recoltate sunt transportate cu multă grijă spre capitală, unde mai întâi merg spre depozit, iar de acolo sunt preluate pentru a fi expuse pe rafturile magazinelor, unde noi și le găsim apetisante și direct din câmp. Piața de desfacere, deci e piața internă, vedeți că e produs proaspăt, deci termenul de păstrare deci e mic, deci și realizarea este aici alături, deci practic Chișinău este piața de desfacere. Au fost mai multe, deci rețele comerciale au rămas așa, contracte directe doar cu o singură rețea, deci a rămas, dar, adică livrările se fac și la alții, dar prin intermediul alți distribuitori. Distribuția tot are și ea nuanțele ei, adică este necesar o livrare operativă, deci poate și de 2 ori și de 3 ori pe zi, în dependență de cum merg vânzările. Să dezvolți o afacere în grădinărit înseamnă să cultivi ceea ce îți dorești de fapt. Există o multitudine de diverse scenarii, fiecare însă și-l alege pe cel mai potrivit pentru sine. Timp de cei 20 de ani de când este fermier, Tudor Chiriac a încercat să producă mai multe culturi și chiar și acum intenționează să mai încerce ceva nou. Am mai încercat, deci avem o mică plantație de agriș, goj, este ceva acolo la noi. Și acum în toamnă, deci la noi planificat să plantăm deci o livadă de miere. Acum, când are cu ce se mândri, fermierul își amintește cu mult drag de unde a pornit totul atunci, în 1998. Noi aveam o secție de conserve care produceam diferite tipuri de conserve, deci inclusiv și conserve cu ciuperci, pe baza importului făcute din China și castraveți și roșii și diferite. Atunci, în perioada aceea, deci mai făceau vânzări, deci mai dădeam și în Rusia erau vânzări și în Germania și am livrat noi pe multe puncte. Deci în Israel și în Statele Unite, deci am făcut, deci era problema materiei prime. Atunci ne-am văzut nevoiți, nu are cine să ne crească materie primă, trebuie noi să o facem. Și uite, cu asta și-a pornit afacerea agricolă. Este adevărat că o afacere în grădinărit necesită și multe investiții, dar astăzi există și diverse oportunități de finanțare și susținere, povestește Tudor Chiriac. Seara aceasta este construită cu ajutorul programului Contact. Un program foarte bun, fiind chiar și reducerea de TVA la investiții era o chestie foarte benefică, deci fiindcă de multe ori, adică noi facem investiții și acum luăm acolo TVA la investiții și pe urmă, deci e problematic prin vânzări să le recupere. Adică durează o perioadă îndelungată procesul acesta. În lansarea și dezvoltarea unei afaceri într-un asemenea domeniu este foarte important curajul, întrucât există multe riscuri. Astăzi însă lucrurile sunt aranjate mult mai avantajos pentru fermieri decât asta era acum 20 de ani, în special pentru tineri, pe care roul nostru îi îndeamnă să nu ezite. Acum, deci la ziua de astăzi, în comparativ cu 98 și 2018, adică e o situație cu mult mai favorabilă pentru dezvoltarea afacerilor agricole. Este sistemul de subvenționare, deci care acordă suporturi, deci pentru tineri, deci în genere este niște suporturi foarte considerabile, și adică 98 și cu 2018 e o diferență foarte mare. N-au decât să-și asume riscurile și să înceapă. Sunt foarte multe situații imprevizibile, dar oricum, deci este nevoie de tărie de caracter.
Prin greutăți prăstele, datorită acestui motou care, spune Tudor Chiriac că trebuie să stea în capul mesei, el a reușit să reziste în fața tuturor provocărilor, astfel încât continuă zilnic să livreze consumatorului cele mai proaspete și crescute cu multă dragoste legume direct din câmp.